Phalacrocorax carbo în latină sau Большой baclan în limba rusă. Din start aș dori să vă dau un sfat care cred că vă va fi de folos pe viitor. Stăruiți-vă să aflați în primul rând numele păsării, animalului, plantei, insectei, indiferent numele cui vă interesează, în limba latină. Deoarece în lumea științei, denumirile tuturor speciilor se dau în această limbă. Și cu acest nume, dumneavoastră veți putea înțelege cu ușurință pe cine aveți în față. Așadar, cormoranul mare. Prima dată am văzut această pasăre în Germania, în împrejurimile orășelului Potsdam. Falnic și îngânfat stătea pe ramurile unui arbore doborât, posibil de furtună, în apele unui lac. M-a atras aspectul fizic exterior și ochii lipsiți de mimică sau careva emoții. Întreaga lui făptură și felul de a se comporta, involuntar îți trimit gândurile în era dinozaurilor. Dacă o să aveți posibilitate să îl priviți în mai de aproape, veți înțelege despre ce vorbesc. Cioc lung și încovoiat la vârf ne dă de înțeles că avem în față un răpitor, ce nu este departe de adevăr, deoarece raționul alimentar este constituit aproape în întregime din pește. Dar nu se dă la o parte să guste din când în când câte un mormoloc, o crustacee, un melc sau câte o broscuță. Din punctul meu de vedere, natura a fost foarte generoasă cu aceste păsări. Cormoranul poate să zboare, să înoate pe suprafața apei sau să se scufunde până la 25 de metri adâncime în căutarea hranei, astfel reținându-și respirația în mediu 70 de secunde. Odată am fost martor ocular când un cormoran s-a scufundat. Așa și nu am mai văzut când și unde a ieșit la suprafață. Cormoranul nu prezintă dimorfism sexual, adică nu vom putea deosebi masculul de femelă prea ușor. Culoarea penajului este aproape identică la ambii. Ca de obicei, masculii sunt mai mari și mai grei ca femelele. Reprezentanții acestei specii pot atinge o greutate de circa 3 kg și anvergura aripilor poate ajunge până la 1,6 metri. Deseori pot fi văzuți cocoțați pe pietre care ies la suprafața apei, bușteni plutitori sau arbori prăbușiți în apă, uscându-și pemele. Ăsta probabil este unicul minus observat de mine. Cormoranii sunt lipsiți de glanda aceea care secretă o grăsime specială cu care majoritatea speciilor de păsări acvatice își ung penele pentru a le putea păstra uscate și care le permite aflarea în apă ore în șir. Una din problemele zilnice ale cormoranilor ne oferă nouă posibilitatea de a admira fălnicia acestor păsări în procesul de uscare a penelor. Deseori se strâng în colonii, în locuri mai îndepărtate de oameni sau greu accesibile pentru oameni. În unele țări din Asia, această pasăre este folosită de către pescari ca unealtă vie pentru pescuit. Dar despre asta, posibil vom vorbi în unul din videourile viitoare. Atât pentru astăzi. Pe curând!